casa lui, el trăiește în Black Rock. Și el, Paul Smith, ăsta, cu pula ăsta de la nepotul la Ferrar. Știu foarte bine, coreș. Chiar are și la calsul la Iura de Mani? Da, că cumva așa ceva, da? El. Eu știu Iura, e calsul la iapă. El irlandez îmi dă așa întrebare. Pune-ți grosul! Nu, Iura, trebuie să bea apă numai decât să-mi bag pula că ia. Eu trage de ciorșa dar care ce înainte. faci? Păi ciorșa înainte și de spate. E-n dreapta. Pânce, eu trage de lex. Ești cioră. Tu ești cioră, că eu nu zic că pula în clară aia. Eu acasă. Dacă mă lua cioră, e rău să mai Bă, Iura, nu, dar serios. E, fute una peste calul. Fute una peste bota ca așa. E bal și cantar el în pula. Până și încă de cantar. Îl fute una. Pe ce? El e ca cum tare pe dos, așa? După că am înțeles. Da? Pe box. Ca cum pe box, da? A, nu, da, sunt de... Eu n-am auzit, dar sunt. Și ne-a mai spus că sunt. Nu eu făceam. Nu știu dacă... Mustang ceva, nu știu cum se cheamă compania. Am Mustang. Care companie Mustang? Ia vă și fute una peste bot să-i vezi. Ca să stai mai bine. Mustang. Trebuie să are ceva de marcă. E la marcă. Dar tu stroca de firmă, da? Da. Dar nu Mustang ăsta e... Cipă... Penis în Adică penis în pula mea. Triolățchi, băi. Compania Triolățchi. Mustang, da? Care Mustang e Triolățchi, băi? Ganeș. Triolățchi, Mustang. Trei băgătărea. Trei băgătării. Trei băgătărea și acolo știi mânzuri la ea Bă, dar băi. vezi că compania asta Mustang îi iubesc așa, ți-i fost una pisical la nas. Serios. Nu mai, dă-le una de la bărbătesc. Un diu zarejul de capaie. Nu, dar serios. Un diu ăla. Ce e? Normal, nu tot? Rachii statul ăla. Fugidurile Ea aia. își pune capsul tu, vale? Și pe o dată, brrr, părăscoal de apărat. Ușii de Ferrarele, da, Iura? A, eu m-am lucrat, spune că ne-a să merg. La Paul Smith-ul de ăsta am lucrat și eu tot nu știam, știi? Ferrari e Ferrari, știi? Și irlandez nu dau așa întrebare, te-ai fost în Italia, dar el știe că am fost în Italia, știi? Și ca atare el e din provincia Bergamo. Bergamo. Da, imena pula asta de Cristo Ferrari sau cum pula mea mă cheamă, da. El e provincie de Bergamo, pe niște montane acolo, pe Hurtănir. Aia, acolo, cători, dacă e Cristofer Ferrari, a fost mai și asta e. Ladă. Și el ne spune mie că el, Cristo Ferrari, este mordăm, el nu mai este în viață. Dar este fiul lui, nepotul lui, știu cu pula asta de Smith Fix Targin, știi, au fost la competiții, pe la Păcazuși, pe la Chis Damas. Și e cum, normal știu, eu nu știu cât de bine știu ei, știu. Și el ne spune mie că, te-a fost în Italia, Ferrari, tu știi mașina asta Ferrari, da, eu știu mașina asta Ferrari. E că eu ți-i spun, nu, tipa, un fel de logistică. Ferrari, asta și eu spun că e Ferrari, și îmi spune, a mea, tu Fiero raro, asta e cători... Fier? Fiero raro. Da, Fiero raro, da, Dar cători Ferrari, să păiesc metal de familia lui Ferrari sau pula mea, cum era... Cu Cristo Ferrari. Cristo Ferrari. Dar Ferrari e italianscă, nu? Și el îmi spune mie că tu, dacă ai fost în Italia, tu trebuie știi și te întrebi pe tine. Cum mașina Ferrari se descifrează și asta? Spun și nihuia și asta. E Ferrari, sport car, știi? Da, tipa, nu e sport car. Și asta. Îți place.
nu știu, Ferrari, the best car in the world. Na, nihuia, nu. Și asta. Ferrari, și asta. Пиздец, бля, я ебаш могу сделать. Да я ну время смотрел, да так и... Блин, бля, это, наверное, хуйня. И кум,